Și aici va avea loc campionatul național de lupte tradiționale tătărești. Deja sunt băieții, au început să delimiteze și să marcheze locurile. Băieții sunt din Kazahstan. Turiști la plajă, acum în septembrie, se pregătesc. Încă n-au venit destui, dar probabil că vor veni. Deci, Cupa Națională a tras cu arcul și lupte tătărești. Deci aici va avea loc tragerea cu arcul. Uite, doamnele sunt gata de pregătire. Pregătesc șuberecuri și alte mâncăruri tradiționale. Aici deja s-a pregătit locul probabil pentru asta lumea. O să înființeze atelierul de pilărie. Ia, atelierul de pelărie unde va fi? Unde e iurta? La umbră aici. La umbră aici? Așa, da, da. Jos n-are importanță, că nu scrie nimic jos. Sus. Da, să mutăm sus, dar să se vadă, știi, aici, așa. Avem niște, de-asta, cum se numesc aici? Păi și aici va fi amplasat tot ceea ce și-au propus oamenii. Hai să vedem aici ce va fi, cum va fi. Dar dacă beam all inclusiv, Iurtele sunt gata, mai rămân să vină lumea. I-am venit să întâlnesc pe Elvisa Tătar, se vină din Turcia, dar nu știu care-i treaba. Ea a zis că pe Facebook că vine, dar nu am văzut nimic. Cam asta e, băieți. Constanța, România, 1-4 septembrie. Suntem la evenimentul Culturai Kazahstan. Băieții din Kazahstan joacă un joc pe pietre. Speak English? Kazak. Kazakh. Говорит the game, the place. Асық ату. Ұлттық спорт Қазақстан ұлттық спорты асық ату.
Ok. Asratul? Asratul, da. Asratul. Deci se cheamă Asrat. Acum ce o fi, cum o fi, ia să le vedem. Ia uite. Сколько? 5. 5 шагов. Его отец. И надо выбить из круга, да? Ia uite, bă. Günaydın. Ia uite aici, tătarul aici. Speak English? Hello, speak English. No speak English. How is name for the game? Kazakhstan. Kazakhstan. Ağustos söyleyip verdim. Ağustos. Dar translate var mı söyleyip veriyorum. Okay. Перевод. Хорошо, потом перевод, да? Хорошо, потом перевод. Okay. Я потом тексты на английский напишу. Окей, румынский казак. Румынский казак. Deci am trecut cu dumnealui, facem o traducere pe Google între limba kazacă și română, să ne explice istoria jocurilor. Da. Баня. Ok. La bani. A, uite aici, kazaci. Kazahstan, frații noștri. На баня. No problem. Құрметті Румыния елі, біз міне Қазақстан Республикасы асық ату спорты екінші рет әлем кубогы Румыния елінде өтіп жатыр. Атадан бабаға мирас қалған қазақтың ұлттық спорты асық ату екінші рет өтуде. Қатысушы командаларға сәттілік тілейміз. Румыния мемлекетіне көп рахмет. Thank you. Ok, хорошо. Спасибо. Казахстан. Good. Перевод WhatsApp есть? WhatsApp'қа переводын жіберіп. Английский. Юрий, my name is Юрий. Румыния, да? Да. YouTube channel, you have? WhatsApp'tan жазам. No, YouTube. Yes, open on YouTube. The movie, YouTube, yes. Окей. Bana portalda такие мои ноты, блин, ладно, что ты где-то Aha, bu. Üç adam. Окей. Нет проблем. Хорошо? Супер, а? Супер. Я былтырда қамшымыз күреске қатысып бәріне жүреді бұлар. Өздері сезондар осында. Да, по сезону. Нет.
Oh, bravo! Deci pregătirile sunt întâi. Lumea, uite, a venit din Bulgaria, tătare din Bulgaria. Turiști. Încolo? N-am în dreapta. Plaja Turcoaz, Venus, 2 septembrie 2023. Particip la zilele culturale Căzăcei și e și o întrecere, un campionat al trasului cu arcul care va începe imediat. Dar acum băieții joacă un joc cu pietre. A spus ei în cazacă ce nu mai are, dar jocul dificil, nu înțeleg. Uite. Echipa kazacă, băieții din Kazahstan. Aici vă prezint pe doamna Elvisa Tatar, vechi prieteni. Se întâlnește cu prietenii în România. Deci pe YouTube, pe canal, o vedem pe doamna Elvisa Tatar. Că nu uităm treaba asta. Și cu soțul ei, all club, asta e tu. Ia să vedem. Отложила специально вот вместе с этой штукой. Green Team. Ia să vedem ce fac băieți aici. Din Bulgaria, deja au făcut o iurtă tătărească. De la cine o cer? Iurta tătărească bulgărească. Uite un pic mai încolo. Nu, Da. Ce? Hai că pe cealaltă am învârtit de am nevoie. Orice lucruri ți le-a adus? Sunt ale noastre, alea? Da. Asta e, bă. Oamenii care se zbat pentru festival. Treceți, nu problemă. Ce, domnul? Deci am canal de YouTube. Aceeași cameră și eu. Hai? Lucru bun. De ce? A mea e 2000 și ceva. Nu, ultimul scos anul ăsta. Merge, are foarte multe filme, poți să faci pe ea. Are multe, cum să spun eu... Am și așa 3 și Sony X3. Tu și ce ăsta le are? Asta e 8600 de lei. Cam exact până la fel. E 24-600 obiectiv. Eu nu știu de cât e, dar merge. Pe de când, eu sunt amator, nu sunt profesionist. Pentru mine nu trebuie mai mult. Tu de unde ești? Da, din București. aici să vină. Tu ești cu băieții aici la... Domnul l-am în Facebook, am mai fost și acum vreo 2 ani pe aici, îmi place. Are chestii frumoase de astea. Să treacă timpul, da, de benționar. Ce să faci? Păi, da, rămâne pentru aia care o mai trăi. Uite. O să lăsăm un spațiu. Ia să vedem ce mai e pe aici. Ce fac oamenii. Încă partea electrică nu e gata, dar se face. Toată lumea muncește. Astăzi va fi gata, mâine lumea
Este binevenită, de fapt e binevenit de acum. Iurtele. Să o leg doar așa că nu o legăm de iurtă, dar doar să stea. How are you? From where you are? Sri Lanka? Bravo. Ei, și aici locul unde va fi, hai să amenajăm cortul pentru pielărie, am înțeles, mai multe activități care dau. Uite ce frumos. O zi? Cât apă trebuie? 100 de litri trebuie. Adu-l! Da, da. Până vin, mai spun eu dacă mai. Are și el 2 mari mari. This not here. Have there the